Salutare și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne jucăm 60 de secunde Red on Smite Atomic. Este un joculeț unde trebuie să supraviețuim la o bombă atomică într-un bunker. Hai să începem joculețul. Bun, clasic, survival. Vedeți aici apocalipsa, că puteți să ne alegem noi itemele, dar avem un timp limitat. Aici ne dă la întâmplare niște iteme și eu o să o aleg pe asta. Hai să apăsăm. Eu am jocul în franceză. Să dăm pe simplu și haideți să începem. Să nu uitați să apăsați pe butonașul de like, să vă abonați și să vă bucurați de videoclip. Prima zi. Asta e toată familia. Ea e Dolores, femeia. El e Ted. Ea e Mary Jane și el e Timmy. Aici avem niște resurse, niște apă, mâncare, hartă, un topor și niște jucării. Aici vedeți că avem o carte și acolo o să ne dea toate informațiile a zilei. Aici spune toată lumea a reușit să intre în bunker la timp. Suntem monitor, data bla bla bla, nimic interesant. Zice că au reușit bine să intre. Da, nu m-am uitat niciodată dacă și-au aflat. Nimeni nu ia de mâncare sau de băut în prima zi. O să le dăm abia de mâncare și de băut în a 5-a zi. Le beau souvenir. Suveniruri. Bine, Ted, e bine. Aici, cu pagina asta. În pagina asta putem să apăsăm aici pentru să facem o expediție. Și sincer să fiu, n-aș face azi. Bun. Primele pagini sunt foarte importante din primele zile. Nu e o idee bună. Au vrut să joace cum se numește, nu? Eu nu știu cum se numește. Regele liniștei, ceva de genul. Și nu e o idee bună pentru că sunt un pic cam obosit într-un bunker fără lumină. Da, nu e cea mai bună idee. Toată lumea e sete. Am o idee vicleană și un bug. Vedeți aici? O să facem o expediție în a 5-a zi. Pentru că dacă trimitem pe cineva în a 5-a zi, când e sete și foame, o să se ducă afară și când revine înapoi, revine resetat. În sens, nu mai va fi foame și sete. Creier. Ce scrie aici? Quand on a venu dans un abri, il était difficile de garder les notations. Remplacer, on doit bien en avoir quelque chose pour régler ça, nu? Ai, nu mai știu când e ziua și când e noaptea. Bun, și de ce ai avea nevoie de medkit? Nu e important, când ești obosit dormi. Și cu asta basta. A 4-a zi. Hai, în a 4-a zi noi dăm de mâncare la toată familia. Nu o să facem o expediție. Il y a quelqu'un derrière la porte. Cineva e afara ușii. Care ciocăne, cred. Stai. Poate să fie un soldat american care vine să ne ajute. Nu o să deschid, pentru că n-ai de unde să știi că dacă e un soldat. Și n-am vorbit cu soldații americani, cu armata, să știm așa, nu. Nu sunt păcălit. Nu voi fi păcălit. Va fi un videoclip cam lung. Azi dăm la apă, cine îl trimite? Hai să o gata, dăm la toată apă în afară de Mary Jane. Această fată de aici. Da, o să moară. Dacă o ține mai mult de 5 zile fără apă și mâncare, trebuie să fie pregătit din a 5-a zi. Nu, din a 4-a zi, oh my god.
Nu mi-a mers schema, că am fost atunci cu soldații. Bun, aici ce? Am auzit zgomot ciudate, ca un cal în galop. Au deschis ușa și au văzut un om îmbrăcat cu... ca în epoca... Nu știu cum se zice în română. În a doua epocă, după epoca de piatră. Epoca cu castele, cu din ăștia. Și ce vor harta. Hai să o arătăm, s-ar putea că ne dă de mâncare, ca de obicei. Dar sunt și șanse să ne ia. Oh, nice. Ne-a dat o apă, bun. Ted e bine. Dolores n'a pas fait de vague. Dolores e un pic obosită. Hai o trimitem pe Mary Jane cu masca de gaze. Asta e masca de gaze pentru că abia după a 25-a zi nu mai va fi radiații. Bun, a 7-a zi. Ce-a pățit Timmy? E obosit. Ted obosit. Dolores e bine. Pubela. Să o facem cu cartea asta. Că spray-ul va fi important. Dacă pierdem medkit-ul, putem să facem altul cu spray-ul. Și sunt niște insecte mutate, atunci le strivim cu cartea. Cunosc destul de bine jocul, că m-am jucat foarte mult și m-am și uitat la I Hate Pink. Și la Max Infinite. Mai rezistați un pic fără apă. Toată lumea e sete, dar când scrie... Nu știu dacă o să înțelegeți. E mai mult decât sete. Nu există în română, dar e sete, e alt fel de cuvânt. Această noapte am auzit niște zgomote ciudate, suspicioase. Venea din spatele ușii. Când am deschis poarta azi dimineață, am găsit o valiză en cuir. Deși nu avea pe cutie n-avea nici nume, n-avea nimic, nicio adresă, nimic. Dar au spus dacă să o deschidă, dacă ar fi bine, da sau nu. Sincer să fiu, e riscant, dar e o șansă. De fapt, eu zic că nu. Că ce, nu avem nevoie. Că avem deja foarte multe... Doamne, puteam să o deschid pentru radio. Mai bine o deschideam, dar mai bine să nu fi murit. Mâine le dăm de mâncare și de apă. Azi trebuie să dăm de mâncare. Le e foame? Nu, le e doar sete. Păi hai să nu le dăm de mâncare. Nu suntem singuri în bunker. Zicem că e un iepure enorm, mutant, care se ascunde în canalizări. L-au văzut când mânca mâncare. Ar putea să ajungă la noi și să ne mănânce pe noi în timpul nopții. Hai să-l decapităm, să spunem așa, cu toporul. Bun, Timmy cum se simte? Nu știu cum să spun. Sete. Ok, Mary Jane văd când mai vine. Să dăm de apă. Această azi dimineață am deschis ușa de la bunker și pentru să lăsăm pe cineva să intre. Ce scrie aici? Intră un pic de aer radioactiv. A intrat un pic aer radioactiv. Petit valiză. Au descoperit o valiză. Il n'avait pas de mesaj. Nu. Pentru că sunt niște chestii radioactive. Scuze, dar am separat un cuvânt greu de spus. Și unde nu mai se întoarce?
Stai, voi vedeți fata care era aici, care stătea. Văd că nu mai vine. Am trimis-o din a 6-a zi. E 11. E 11 ca zi. 6, 7, 8, 9, 10. Au trecut 4 zile. Mâine e obligatoriu să vină. Dacă nu vine mâine, înseamnă că a murit. Dolores e bine, Ted e... Hai să dăm de mâncare în afară la Dolores, această femeie. Putem să ascultăm radio. Radio e foarte important că putem să contactăm America. Nu americanii. Cum se zice? Armata. Gata, a revenit, e foame. Ne-a adus masca de gaze, o mâncare și o apă. Atât. Mai bine nu o trimiteam, dar e bine și așa. Ne-a adus mai multe resurse. Ne-am gândit serios să nu mai niciodată... Au crezut că nu o să mai audă niciodată niște telefoane. Dar cineva sună la telefon. Și să trimitem pe cineva, dar pe cine? Să-l trimitem pe Timmy. Că adulții de să supraviețuiască în acest joc. Dacă rămân numai copii, pierzi din start. Pentru că jocul nu te lasă să joci numai cu copii, adică Timmy și cu Mary Jane. Văd că cineva a preluat telefonul la persoana lui Bud. Sunt niște supraviețuitori în orașul de lângă. Nu mai facem expediție și nu. Ziua 13. Mare ghinion. Ziua 14. Da. Mâine le dăm de apă. Le e foame. Mamă! Păi să-i dăm la lui Dolores de mâncare. Ia Mary Jane, adică ea, grăsuța, trebuie să mănânce. Hai, mai rezistă o zi. Ça va apprécier le petit bonheur. Nu. Hai să trecem la următoarea zi. Va fi un videoclip cam lung, sincer să fiu. S-ar putea că o să apare partea a doua, că va fi mult prea lung. Nu putem utiliza notre eau. Da. Da, azi să dăm de apă. Și Mary Jane și Dolores de mâncare. Nu mai facem nicio excursie. Dă-o naiba de radio. Cred că mai facem o expediție. Pentru că dacă îl trimitem pe cineva, s-ar putea că avem norocul să găsim radio. E important radio. Și aici o muscă. Gata, am atins-o și a dispărut. Nu am nimic de făcut în bunker. Asta e. O expediție. Nimeni nu poate să se ducă. Nimeni. Toată lumea e somn. Păi cum? Iar nu i-a fost somn lui Ted și Dolores? Și cum fac și o expediție le e somn? De viața mea, pe bune. Chestia asta, sincer, chiar mă enervează. Că ne trebuia neapărat radio. De ce n-am deschis eu atunci valiza? Timmy și Mary Jane. Besoin de faire du sport. Lui Mary Jane și lui Timmy le trebuie să facă sport. Să fugă, să fiu liberați. Să iese afară, un peu trop dangereux, mais e un pic cam periculos, ce zice aici, dar putea să joace cu pisica, perché dans l'abri. Să se joace cu pisica
E la 50-50. Da, haide. Da, nice. Văd că nu e nicio pisică. Une fois de plus, on était irresponsabil. Au fost irresponsabili. Au lăsat copiii afară să fuge. Dans une espèce aussi confine ne pouvait que mal finir. Și se putea rău să se termine. Hei, nimeni n-a pățit nimic. Totuși. Păi suntem... Hai să dăm de apă și mâncare la toată lumea azi, să se nu mai fie obosiți. Că e prea de tot și de să fac și o excursie, o expediție, pentru să găsim naiba radio ăla. Tot obosit sunt. Oh, Jesus. Ce e aici? Asta sunt niște insecte și de să scăpăm de ele. Le stilivim cu cartea și nu utilizăm spray-ul. Că cu spray-ul putem să refacem un alt medkit. Să-l dăm la schimb pentru un alt medkit. Pentru cine nu știe ce înseamnă medkit, este ăsta, primul ajutor. Bun. Hai deodată să ne salveze cineva, gemenii, să ne întreabă ceva, să le ajutăm. Ok. Putem să dăm harta pentru radio. Dar și harta e importantă. Și harta e importantă. Vedeți aici? Să dăm harta pentru radio. Și aici jos medkit-ul pentru lanternă. Lanterna nu e super importantă, dar radio, sincer, e. Așa o să dau harta pentru radio. Asta e, nu mai avem harta, chiar și dacă e destul de importantă, dar radio e și mai important. Ok, nice. Stați. Odisa. Hai să le dăm apă azi. O expediție. Un natural mesaj. Ba nu. Au găsit un mesaj anonim pus lângă ușa lor de la bunker. Nu. Hai să o trimitem pe Mary Jane. Să putea că e de la gemeni. Oh my god. Yes, am făcut bine. Aici spune că randevu a fost planificat de gemeni. Gemenii ne poate salva. Ok, nice, am făcut bine. E cuiva foame? Obosit, epuizat și ok, facem o expediție, o trimitem pe Mary Jane a doua oară, pentru că de să ne face acuși rost de o lanternă sau o hartă. Harta mai degrabă, ori mai fi o trimitem pentru niște obiecte. Pe cine? Putem să o trimitem și pe Dolores. Ok, foame. Ok, le dăm la adulți. Oh my god, ce prostie am făcut. Și am trimis-o pe... Ok. Hai să dăm de mâncare la adulți. Lui Timmy, nu știu. Ok. E sete și foame. Sete, foame. Hai să dăm și apă și mâncare. Hai și ne zice cu radio. Ne zice putem să dăm drumul la radio. Da, îl dăm drumul. Nu, n-am prins canalul nu cu americanii, cu soldații. Cu armata. Uite-te, încă foame.
Da. Bun, asta a fost prima parte, sper că v-a plăcut. Azi va apăra și partea a doua. Să nu uitați să apăsați butonașul de like, să vă abonați. Eu am fost Motanul Infinit și vă spun pa, pa!